Mamă, De ce vrei tu tot timpul să ne încurci în halul ăsta? Are dreptate Connector, e încurcată rău în seara asta. Ne certăm tare. Negrule, E încurcată rău de tot. în seara asta suntem aici Doamne. 5 fraieri care vom cere al doilea loc pentru 2 copii, că nu se poate. Nu se poate. Băi, e Și eu imposibil. vă Deci zic că nu se poate al doilea loc. Rugăm echipa. Măcar minimum Nu se poate. 2. Echipa Deci chiar Nextar. nu se poate. Echipa Astăzi, Nextar. Dar astăzi chiar nu se poate. am un contract pentru cei doi doctori înainte de orice. Hai, mă, înainte de- lasă-ne cu înainte- șmecherii. Domnule doctor, domnișoara Hai, mă, doctor, nu. vă rog să cine știe să citească? Știi să citești? Dar te rog să citești și să semnezi, te rog, așa, ia și pixul așa. O secundă, vă rog, te rog să citești, domnișoara doctor. Nu, o secundă, domnișoara doctor citește, vă rog, citiți. Noi, Ana Maria Ermina Fabian și Rareș Tămășaru, de profesie medici, ne angajăm prin aceste contract ca în anul 2043 să ne întâlnim în sălile de dans exersant momentul artistic din Nextar 2013. În caz contrar, ne obligăm să îi asigurăm tratament medical gratuit domnului Dan Negru. Semnați, semnați, hai cu semnătura, hai. E frică de mici, mă! Hai cu semnătura, hai amândoi cu semnătura, domnul doctor, vă rog, domnul doctor. Haideți, domnul doctor. Așa, hai cu semnătura. Hai cu semnătura, domnul doctor. Hai, nu te lua după Vasile, hai cu semnătura, domnul doctor. Așa, mulțumesc. Deci în 2043 din curtea sa. Domnișoara doctor, vreau cu semnătura, vă rog. Hai, aici. Hai, domnișoara doctor, treceți acolo semnătura, dați acolo. Domnișoara doctor. Chiar nu vreți? Chiar nu vreți? Chiar nu vreți? Vă rog eu să... Hai, dați o semnătură aici, semnați aici. Ana Maria, ia, așa, ia. Ia uite-l, mă! Ana Maria, a semnat. Am luat contractul. Mulțumesc. La revedere. Eu nu pot. De dans, Dacă n-am avut genul ăsta de dans modern. Corect. Și Și frumos acum, și dacă stai să te curat. gândești ce vrei să vezi în finală, Da, frate. Da, mă, cine? mă scuzați, dar Nu știu. toată lumea dansează Aoleu, într-un ce fel. Ăștia sunt nasolie. singurii care dansează altceva. Da, așa e. Da. Deci nu Așa știu să cine punem și să... Eu deja am doi sunt mai favoriți timid. lejer, Eu adică... zic să Da, dăm asta la era jumate. bucuria mea. Da. Eu zic... Aveam fata și băiatul și Da. mergeam și luam în brațe. Asta făcea da. mai mare bucuria mea. Da. Și vreau să mă duc acum să iau în brațe. Ce a fost Eu i-am strigat lui Pepe, băi, nu mai pot, vreau copii. Acum nu mai pot, vreau Și eu la copii. fel. Și eu i-am zis lui Deja Connector m-a să terminat. mai aibă răbdare până diseară, că vrea copil. Am înțeles. În 9 luni e gata, zic eu. Da. Trebuie Am doar- înțeles. Ideea e ca la loto, trebuie să-ți cumperi bilet. Da, eu zic să-i Și vedem după aia pe câștigi. toți. Da, Deci hotărăște-te, tati. Ai Îți dreptate. zice un băiat care știe. Eu zic să-i vedem pe Oricum toți. e, Deja eu am oricum e. doi care mi-au plăcut. Îți aluneca la un moment dat piciorușul? Puțin. Da? Și nu te-a... Alunecos. A fost prea alunecos? Da. Și nu te-a speriat asta? Nu. Nu? Bine că n-am căzut, era și mai rău. Doamne, bine că n-ai căzut. Da, eu cred că dacă tu picai, eu cred că sigur te ridicai de acolo zâmbind. A? Da? Da. Uite.